Bine v-am găsit, dragi prieteni! Astăzi vă propun o ruladă de cotlet de porc copt în Kaiser, un preparat ce poate fi consumat rece ca aperitiv sau cald, alături de o garnitură de legume. Fraged și moale în interior, aspectos și chiar simplu de făcut. Îl facem împreună. Să începem! Un prim pas, neobligatoriu totuși, este ținerea bucății de carne în saramură înainte de a fi gătită. Saramura am preparat-o din 100 de grame sare mare la 1 litru apă. Am avut grijă ca lichidul să depășească cu un deget bucata de carne. Am acoperit totul cu o folie alimentară și am pus-o la rece pentru circa 2 zile. În acest timp, bucata de carne își va trage sare atâta cât are nevoie. Ca de obicei, ingredientele detaliate pentru rețeta de astăzi le aveți în descrierea videoului și iată bucata noastră de carne, tocmai scoasă din saramură. Am uscat-o pe toate părțile cu un prosop uscat. Cu un cuțit bine ascuțit, am început să tai carnea pe lungime, la circa 1 cm adâncime, filiind la aceeași grosime și desfăcând în exterior până când carnea devine un dreptunghi plat. La această rețetă, foarte important este să alegem o bucată de carne fragedă. Eu am aici un cotlet fasonat ceva mai devreme de soțul meu, care a tăiat carne din laterale, egalizând ochiometric dimensiunea bucății de carne. La acest moment, gândindu-ne dacă vrem o ruladă mai groasă sau mai subțire, putem tăia din lățimea bucății de carne pentru a o ajusta după dorința noastră. Dacă nu sunteți siguri cât de groasă va fi rulada, puteți proba rulând bucata de carne, după care veți lua o decizie mai în cunoștință de cauză. Am întins peste bucata de carne o folie alimentară și am început să bat cu ciocanul de șnițele. Ce mă interesează acum este în primul rând să uniformizez grosimea, așa că voi insista mai mult pe părțile mai groase. Nu insistați prin batere să subțiați carnea, ci doar să facem să aibă o dimensiune egală pe toată suprafața. Presar piper măcinat și cimbru uscat pe toată suprafața cărnii, sare nu mai pun. Voi puneți dacă nu ați ținut cotletul în saramură ca mine. Am aici și 5-6 căței de usturoi curățați, pe care îi mărunțesc fin, ungând apoi cu pasta rezultată toată suprafața cărnii pentru o distribuire cât mai uniformă. Pe o parte, pe lungime, așez fășii de Kaiser până la jumătate. Kaiserul trebuie să fie subțire feliat și lung cât să acopere pe lungime carnea. Astfel ne asigurăm că la tăiere rulada va avea un model frumos în interior încă de la prima felie. Chiar în margine am lăsat 1 cm de carne neacoperită. Acest centimetru îl aduc peste Kaiser pentru a forma prima buclă de spirală în interior, după care rulez strâns până în partea opusă. Ce mai trebuie să facem acum e să îmbrăcăm hermetic ruloul în restul de felii de Kaiser, le suprapun pentru a închide cotletul într-o carapace de grăsime ce va împiedica sucurile din carne să se piardă. Feliile de Kaiser suprapuse pe latul ruloului sunt varianta simplă, la care vă trebuie la un rulou de circa 30 de cm lungime, circa 7-9 felii de Kaiser, depinde și de cât de late sunt acestea. Eu, având mai multe felii, am zis să mă joc puțin și am făcut o împletitură pentru care am avut nevoie de fix 11 felii, plus încă 2 cu care să-i sigilez capetele ruloului. Cu ajutorul planșetei de silicon, am adus împletitura de Kaiser deasupra ruloului, după care am potrivit forma în jurul lui, am putut de bine. Pentru a mă asigura că își păstrează forma la coacere, leg rulada cu ață de bumbac. Rulăm cât mai strâns pentru că astfel aspectul final al preparatului nostru va fi mai uniform. Am uns cu ulei forma de copt, am pus înăuntru ruloul și am dat la cuptorul încins la 180 de grade Celsius pentru circa o oră. Timp calculat pentru 1 kg de carne. Pentru fiecare jumătate de kilogram în plus, trebuie să mai ținem la cuptor încă 30 de minute peste ora indicată. Și iată ruloul nostru fierbinte, proaspăt scos de la cuptor, unde l-am ținut o oră și 15 minute, cred că puteam să-l scot chiar și după o oră. Se poate servi așa fierbinte sau îl lăsăm să se răcească la frigider până a doua zi, când îl putem felia ca un aperitiv rece. Întâi îi tăiem ața cu care l-am copt, după care îl feliem cu un cuțit bine ascuțit. Cam laud singur acum, dar zic că arată minunat.
mai mult ca sigur că merită un like și o abonare din partea voastră. Și vă asigur că are o textură moale și fragedă din interior, cu arome subtile și discrete. Mă bucur că am gătit astăzi din nou împreună. Vă aștept la povești, impresii și schimb de rețete în comentarii. Dacă ai nevoie de un strop de inspirație de sărbători, cu mare drag îți las la descriere câteva linkuri utile de rețete și playlisturi. Sigur vei găsi acolo ceva care să-ți fie pe plac. Aveți mare grijă de voi și de ai voștri. O zi minunată vă doresc în continuare. Bye bye!